eu sunt Eva și am revenit cu un nou video, deci să nu mai lungim intro-ul și să începem. Astăzi vom vorbi despre sărbătoarea Paștelui. Paștele reprezintă una dintre cele mai importante sărbători anuale creștine, care comemorează evenimentul fundamental al creștinismului, și anume învierea lui Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, în a treia zi după răstignirea sa din Vinerea Mare. Data de început a Paștilor marchează începutul anului creștin. Noul Testament leagă cina cea de taină și răstignirea lui Iisus de Paștele evreiesc și exodul din Egipt. Iisus s-a pregătit pe el însuși și pe discipolii săi pentru moartea sa în timpul cinei, dând mesei de Paștele evreiesc un nou înțeles. El a identificat pâinea ca simbolizând corpul său, care va fi sacrificat curând, iar vinul, sângele său, care urma să fie vărsat. Data celebrării Paștilor are la bază două fenomene astronomice: echinocțiul de primăvară și mișcarea de rotație a lunii în jurul Pământului. Astfel, Paștele se serbează în duminica imediat următoare primei luni pline după echinocțiul de primăvară. Sărbătoarea pascală are o durată de 40 de zile, cuprinse între sărbătoarea Învierii Domnului și sărbătoarea Înălțării Domnului, care se celebrează la 40 de zile de la înviere, într-o zi de joi. Primele 3 din cele 40 de zile pascale sunt zile de mare sărbătoare. Sărbătoarea Paștilor este precedată de o lungă perioadă de post, în care se comemorează evenimentele premergătoare Învierii Domnului. Ultima săptămână din postul mare, numită Săptămâna Patimilor, începe în Duminica Floriilor, când se sărbătorește intrarea în Ierusalim a lui Iisus Hristos și se sfârșește în Sâmbăta Mare. Este săptămâna în care sunt comemorate patimile lui Iisus, răstignirea și moartea sa din Vinerea Mare. Obiceiuri de Paști. Cel mai răspândit obicei creștin de Paști este vopsirea de ouă roșii, a căror prezență este obligatorie pe masa de Paști, deși în prezent se vopsesc ouă și de alte culori. Cu ocazia sărbătorilor pascale, gospodinele prepară și alte mâncăruri tradiționale: pască, cozonac, drob. În câteva sate din Făgăraș se sărbătorește cel mai harnic fecior din sat, prin obiceiul agrar, plugarul. Bătrânii spun că primul ou ciocnit în ziua de Paști trebuie gustat de toți membrii familiei, pentru ca aceștia să fie întotdeauna împreună. Bucovinenii ciocnesc ouăle încondeate, cap cu cap, în prima zi de Paști și abia în a doua zi le ciocnesc dos cu dos. La întoarcerea acasă, cel care aduce lumina sfântă de la slujba de înviere trebuie să facă o cruce pe grinda ușii, pentru ca toată gospodăria să fie protejată de rele. Sper că v-a plăcut și vă urez un Paște fericit!